și spus să am dreapt. Sper să fie o ședință mai plăcută astăzi, să nu fie cealaltă impresionată. În temei dispoziției articolul 130 anii a 2, alinia 2, așa, astăzi direct, suntem convocat vineri 28.04.2023, cu ora 9, pentru a participa la ședința extraordinară a Consiliului Local Orgen, județul Bacău, care se va desfășura în sala mare a primăriei Comunei Orgen, Orgen, strada lui Izi, numărul 200, Comuna Orgen, județul Bacău, unde va fi dispusă analizei și dezbaterii următor proiect al ordinii de zi. Punctul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare de data de 31.03.2023. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind respingerea modificării ajustării tarifelor propuse de către SECE, compania RomPress Service S.A. de către OAT-ul, membrii partii în contractul de concesionare pentru alegerea gestiunii de delegare a gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău, numărul 18.2957, 6.5.2015. Inițiator, primar, cu facultate. Vă scuzați dacă vreți. Dar eu citire mai repede. Da? Cu fericirea de asta. Nu cred că e o problemă. Încerc scuze. Bun. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordării cu titlu gratuit al dreptului de uz și servitude în favoarea SECE Delgaz Grigie S.A. Târgu Mureș pentru terenul aferent realizării lucrărilor de investiții. Extindere rețea și raport gaze naturale pe sine redusă, strada Luz numărul 98, Matrache Gheorghe, inițiator primar Popa Costache, 4. Proiect de hotărâre privind includerea teritoriului UAT Orbeni în parteneriatul lider GAL Valea Trotușului pentru implementarea SDL cu finanțare prin PS 2023-2027, inițiator primar Popa Costache. Proiect de hotărâre privind aprobarea închirierii prin citație publică a imobilului teren plus construcție aparținând domeniului public al Comunei Orbeni județul Bacău, situată în incinta dispensarului uman din sat, scurta strada principală numărul 107, Comuna Orbeni județul Bacău, inițiator primar Popa Costache. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării inventarului bunurilor care alcătuiesc domeniul public al Comunei Orbeni județul Bacău, de către Consiliul Local Orbeni județul Bacău, inițiator primar Popa Costache. 7. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru ședințele Consiliului Local Orbeni județul Bacău, inițiator primar Popa Costache. Punctul 8. Diverse. La acest punct avem deocamdată menționat un singur punct, și anume strategia Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău privind serviciile de alimentare cu apă și canalizare pentru perioada 2023-2030. Este un proiect de strategie, nici de cum un proiect de hotărâre. Dar, la momentul potrivit, o să discutăm despre asta. Aceasta este ordinea de zi a ședinței de astăzi. Dacă aveți întrebări asupra domnului Dan Mora. Aveți cuvântul, domnul. M-am scris la punctul numărul 8 la diverse, la cuvânt. Iar legat de completarea proiectului de hotărâre, solicit sancționarea celor trei președinți ale celor trei comisii juridic 1, 2, 3, privind necomunicarea și neafișarea convocării în mod public, adică pe site-ul primăriei și la vizier. Pentru neîndeplinirea atribuțiilor din regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local. Mulțumesc. Dacă mai sunt, mai zice cineva, dacă nu trece la vot, cine este pentru? Abțineri? Deci rezultatul votului, toată lumea este pentru atenție. Noua formă a ordinii de zi, da? Da. Inclusiv ca adăugiri de formulate. Deci vot pentru din partea tuturor celor prezenți. Da, și eu am. Ok. Am fost semnat rezultatul. Puteți trece la punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind respingerea modificării, ajustării tarifelor propuse de către SECE companiei RomPress Service S.A. de către UAT-urile, membre, parte în contractul de concesionare pentru alegerea gestiunii serviciilor de colectare și transport.
Primul punct de pe ordinea de zi este aprobarea procesului verbal al ședinței anterioare, ședința ordinară din 31.03.2023. Intervenții, dacă sunt asupra... Asupra acestui punct. Deci, la vot. Dar respectul? Abține? Da, prezint eu materialul, da. Prezint. Materialul aferent proiectului înscris pe ordinea de zi privind respingerea modificării, ajustării tarifelor propuse de SECE, compania Rolls Service S.A. de către OAT-urile membre, parte în contractul de concesionare pentru delegarea gestiunii serviciilor de colectare și transport deșeuri municipale în județul Bacău, înregistrat cu numărul 180/2957 din 06/05/2015. Dau citire declarației de aprobare. Având în vedere Directiva Consiliului European numărul 1999/31/CE privind depozitarea deșeurilor transpusă în legislația națională prin hotărârea Guvernului 349 din 2005 privind depozitarea deșeurilor, prevederile ghidului solicitatului AXA prioritară 2 post-mediu, domeniul major de investiții 1, dezvoltarea sistemelor integrate de management al deșeurilor și extinderea infrastructurii de management al deșeurilor, prevederile legii serviciilor comunitare de utilități publice numărul 51 din 2006, republicată cu modificările și completările ulterioare, prevederile legii privind serviciul de salubrizare a localităților numărul 101 din 2006, republicată cu modificările și completările ulterioare, statutul Asociației Dezvoltare Intercomunitară pentru Salubrizare Bacău cu modificările și completările ulterioare, precum și prevederile contractului de finanțare 131.826 din 11.04.2011, încheiat cu Ministerul Mediului și Pădurilor și Consiliul Județean Bacău, adresa RomPres, comunicată Primăriei Comunei Orbeni, adresa ADIS Bacău, procesul verbal încheiat în urma discuțiilor purtate din data de 16.02.2023, înregistrat la ADIS Bacău, adresa RomPres, de asemenea înregistrată la ADIS Bacău, adresa ADIS-ului privind aprobarea, privind completarea cererii de majorare de tarife, raportul de specialitate al aparatului tehnic din cadrul ADIS Bacău, prevederile articolului 63 aliatul 1 litera B aliatul 3 din ordinul 640/2022 privind aprobarea normelor metodologice de stabilire, ajustare sau modificare a tarifelor pentru activitățile de salubrizare, precum și de calculare a tarifelor taxelor distincte pentru gestionarea deșeurilor și a taxelor de salubrizare. Decizia Consiliului Director al ADIS Bacău, numărul 8, 27.03.2023, privind analiza și respingerea cererii de modificare, ajustare a tarifelor propuse de SECE, compania RomPres Service S.A., vă propun spre analiză și dezbatere proiectul de hotărâre privind respingerea modificării, ajustării tarifelor de către SECE, compania RomPres Service S.A., firește în vederea adoptării unei hotărâri. Pe scurt, din materialele comunicate puse la dispoziție, care la bază au avut firește toate acele elemente la nivel de documente care ar trebui să existe ori de câte ori se impune o majorare, o ajustare a tarifului, întrucât legea dă și această posibilitate, se pare că operatorul de salubrizare a întrunit elementele pentru o astfel de solicitare, întrucât, cum bine știm cu toții, s-au scupit asigurările, carburanții, salariul minim pe economie în crescut. Deci, el undeva la bază ar justifica această creștere, dar, pentru că procedural anumite lucruri nu au fost respectate, ne pun și pe noi astăzi și pe celelalte comuni, membri ale ADIS-ului, atât mai mult cu cât pe raza lor au ca și operator compania RomPres Service, în situația de a respinge această propunere de majorare a tarifelor, respectiv prețurile practicate de operatorul de salubrizare. În avans, firește că la un moment dat o să ajungem și în situația în care, opusă cererii de astăzi, o să fim nevoiți să aprobăm. Dar poate la timpul lor. Da. Momentan suntem în această situație. Domnul. Poate va fi cazul să nu le mări niciodată. Că nu-i corect noi să susținem din taxele și impozitele ale romanților din sat salarii uriașe de 800.000 de euro ale popoanelor puse acolo pe pile la București care au fost prinse pe la Monte Carlo. Uite, săracii nu mai au bani cu ce să ducă la Monte Carlo. Am atât pur și tot felul de combinații. Să meargă cu contractul până la sfârșit cu taxele stabilite anterior. Că odată înapoi și motorina,
Timuroi, rom prestul ăsta de faliment de acum. Au cheltuit nesăbuit sau s-au tocat în salariile la centrala de la București 30.000 de euro. De-aia mărim noi taxele și impozitele. Mă rezultă de acord cu respingere. Păi respingem. Dar pe viitor, eu vă spun, nu o să fiu de acord. În timpii de ridicare a TSE-urilor de prin sat, văd că nici nu prea mai au treabă, încurcă programul cu mult mai rău decât cei care erau de la anterioara firma din Bacău, Soma. Nu se compare, e o diferență de la cer la pământ. La salarii văd că sunt mai tari decât președintele țării. Să mai stea la rând. Domnul Gavrata, să ridicăm. Da, mulțumesc. Completarea domnului consilier Nicolae Popa. Trebuie subliniat și faptul că de data aceasta am scăpat de o majorare a tarifelor doar pentru formă, nu și pentru fond, domnule consilier. Pentru fond, vreo două, trei luni, cu siguranță va trebui să le acceptăm, că așa spune legea și contractul. Poate dau faliment. Deci de data aceasta, forma, legea, am vins și nu vom majora tarifele. Dar astăzi, vreo două, trei luni, fondul, iarăși. Mulțumesc. Dacă mai sunt întrebări, dacă nu trece la vot, cine este pentru? Împotrivă? Domnul Popa. Sunt împotrivă, domnule. Sunt împotrivă la viitoare, am zis. La viitoare voi fi împotrivă. Am văzut că ai ridicat mâna de asta. Eu cred că am ridicat-o cu întâlnire. Nu, a rămas. Deci la viitoare, când vor veni și formele și fondurile, tot nu o să fiu de acord. Bine, am înțeles. Nu vedem care la momentul potrivit. Eu sper să dea faliment, că pune asta pe spinarea oamenilor. Că avem Soma aproape, eu făcut aia prea mai bună decât ei. Până la viitoare. Haideți să înțelegem la următoare. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordării cu titlul de gratuit al dreptului de uz și servitude în favoarea Sercei de Gaz Gri S.A. Târgu Mureș pentru terenul aferat de realizării lucrărilor de investiții, extinderea rețelei și raport gaze naturale presiunii reduse. Strada Luzii, numărul 98, Matașecu. Gheorghe, inițiator, o fac cu tata. Dar în baza cel depus în domnul Matașecu Gheorghe, ne devine sarcina de a aproba utilizarea unei suprafețe de 40,50 metri pătrați cu titlu gratuit pentru realizarea lucrărilor de execuție a conductei de gaze naturale. O să dau citire raportului compartiment de specialitate și a proiectului de hotărâre. Deci, având în vedere continuarea dezvoltării infrastructurii localității și activităților economice, ea se poate face prin atragerea de investiții pe teritoriul UAT Orbeni, investiții din surse proprii sau prin implementarea unor proiecte de importanță națională, care susțin dezvoltarea regională prin realizarea unor lucrări de infrastructură rutieră, tehnico-edilitară și socio-educativă. Astfel, creșterea pentru o creștere semnificativă a nivelului de confort termic și a nivelului de trai, la nivelul UAT Orbeni, Sece de Gaz Gri S.A. Târgu Mureș execută lucrarea de extindere rețea și raport gaze naturale, presiune redusă în satul Orbeni, strada Luz, numărul 98, Comuna Orbeni, beneficiar fiind domnul Matrachi Gheorghe. Prin realizarea acestei investiții se va asigura alimentarea cu gaz metal a locuinței beneficiarului. Această lucrare va fi executată pe domeniul public al UAT Orbeni, aflat la administrarea Consiliului Local Orbeni. În vederea efectuării acestor lucrări, va trebui aprobată acordarea cu titlul gratuit a dreptului de uz și servitute în favoarea Sece de Gaz Gri S.A. Târgu Mureș pentru terenul aferent realizării lucrărilor de investiții, extindere rețea și raport gaze naturale, presiune redusă în satul Orbeni, strada Luz, numărul 98, din Comuna Orbeni, județul Bacău. Având în vedere cererea înregistrată la Primăria Comunei Orbeni sub numărul 2218 din 11.04.2023, prin care Sece de Gaz Gri S.A. Târgu Mureș, în calitate de operator licențiat al sistemului de distribuție, solicită acordarea dreptului de uz și servitute pentru o suprafață de 40,50 metri pătrați teren din sat Orbeni, strada Luz, Comuna Orbeni, județul Bacău, în vederea realizării lucrărilor de execuție a conductei de gaz natural subteran, extindere rețea și raport gaze naturale presiune redusă. Propun exercitarea cu titlu gratuit
și dreptul de uz și dreptul de servitute asupra suprafeței de 40-50 metri pătrați teren, în favoarea SCD de Vlazvit Iesată din Mureș pe toată durata existenței lucrării, iar la terminarea lucrării va asigura amenajarea corespunzătoare a terenului. O să trecem în revistă și proiectul de hotărâre. Proiectul de hotărâre privind aprobarea acordării cu titlu gratuit a dreptului de uz și servitute în favoarea SCD de Vlazvit Iesată din Mureș pentru terenul aferent realizării lucrării de investiție, extindere rețea și racordare gaz, racord gaze naturale presiune redusă pentru strada Luz numărul 98 la locuința domnului Matrachi Gheorghe. Consiliul Local al Comunei Urgență de Bacău, într-o ședință extraordinară, la data de 28.04.2023, având în vedere proiectul de hotărâre privind aprobarea acordării cu titlu gratuit al dreptului de uz și servitute în favoarea SCD Gaz Gridiesa Târgu Mureș pentru terenul aferent realizării lucrării de investiții, extinderea și rețea și racord gaze naturale, presiune redusă pentru strada Luz la numărul 98, referatul de aprobare al subsemnatului, înregistrat cu numărul 2378 din 20.04.2023, în care se propune la proiectul de hotărâre privind aprobarea acordării cu titlu gratuit a dreptului de uz și servitute în favoarea SCD de Gaz Gridiesa Târgu Mureș pentru terenul aferent realizării lucrării de investiții, extindere rețea și racord gaze naturale, presiune redusă, strada Luz numărul 98. Cererea înregistrată la Primăria Comunei Orbenț, numărul 2218 din 11.04.2023, prin care SCD Gaz Gridiesa Târgu Mureș, în calitate de operator licențiat al sistemului de distribuție, solicită acordarea dreptului de uz și servitude pentru o suprafață de 40-50 metri pătrați, teren din satul Orbenț, strada Luz numărul 98, comuna Orbenț de sub Bacău, în vederea realizării lucrărilor execuției conductei de gaze naturale subterane, extindere rețea și racord gaze naturale presiune redusă. Raportul compartimentului de urbanism și amenajare a teritoriului, înregistrat cu numărul 2377 din 20.04.2023, prin care se propune atribuirea cu titlu gratuit a terenului în suprafață totală de 40,50 metri pătrați, situat în comuna Orbenț, către SCD Gaz Gridiesa Târgu Mureș, în calitate de operator licențiat al sistemului de distribuție. Prevederile articolul 12, alineatul 2, litera A, B, C, alineatul 3, alineatul 4, articolul 14 din legea 123/2012 a energiei electrice și a gazelor naturale cu modificări și completări ulterioare. Prevederile articolul 108, articolul 284, articolul 286, articolul 287, litera B și articolul 297, alineatul 1, litera D din codul administrativ aprobat prin OUG numărul 57/2019. Prevederea anexei numărul 8 din HG 1347/2000 privind atestarea domnului public al județului Bacău. Prevederile hotărârii Consiliului Local al Comunei Orbeni numărul 2 din 31.1.2023 privind aprobarea modificării HG numărul 5 din 28.1.2019 privind atribuirea de numărul 13 din Comuna Orbeni. Prevederea titlului 6 proprietatea publică din codul civil republicate cu modificările și completări ulterioare. Vânzarea partei de avizare al Comisiei de Specialitate în cadrul Consiliului Local al Comunei Orbeni, în termenul articolului 29, liniatul 1, liniatul 2, litera B și G, liniatul 4, litera I, cred, sau F, liniatul 6, litera A, articolul 136 și articolul 139, liniatul 3, litera G, liniat 5, litera A, articolul 140, liniatul din codul administrativ aprobat prin OUG 57/2019, hotărăște. Articolul 1. Se acordă cu titlu gratuit dreptul de uz și dreptul de servitute pentru terenul în suprafață de 40-50 metri pătrați din proprietate publică al Comunei Orbeni, strada Luz, către SCD Gaz Gridiesa, cu sediul municipiului Târgu Mureș, strada Pandură, numărul 42, etajul 4, județul Mureș, cui 10-97-66-87, J26/326 din 8-6-2000, în vederea executării lucrări, extindere rețea și racord gaze naturale presiune redusă în vederea acordării la rețea locuinței numărul 98 din satul Orben, comuna Orben, județul Bacău, în conformitate cu planul de situație anexa numărul 2, care face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 2. SCD Gaz Gridiesa Târgu Mureș va exercita cu titlul gratuit dreptul de uz și dreptul de servitute asupra suprafeței de teren menționată la articolul 1 pe toată durata existenței lucrării în condițiile articolului 14 din legea 123/2013 a energiei electrice și a gazelor naturale, pentru care va achita impozite și taxele aferente în conformitate cu legislația fiscală obligatorie. Alineatul 2. La terminarea lucrării, SCD Gaz-Gridiesa Târgu Mureș va asigura amenajarea corespunzătoare a terenului afectat de lucrări. Articolul 3. Beneficiarul poate folosi terenul necesar efectuării lucrărilor indicate în articolul 1 prin prezenta hotărâre, după notificarea prealabilă și obținerea acordului UAT Orbeni în acest sens.
Articolul 4. Prezenta hotărâre poate fi atacată de persoane interesate la instanță de contencios administrativ a Tribunalului Bacău, conformitate cu prevederile legii contencios administrativ numărul 554/2001, cu modificările și completările ulterioare. Articolul 5. Prin grija secretarului Comunei Orbeni, prezenta hotărâre se va comunica primarului Comunei Orbeni, Serviciului Urban și Amenajarea Teritoriului, SCD Gaz Grigiesa și va fi publicată spre afișare la sediul Consiliului Local și pe site-ul Primăriei Comunei Orbeni. Da, doamna. Dacă aveți întrebări, aș face proiect. Dacă nu trecem la vot, cine este pentru? Cine? Trecem la următorul proiect. La citirii referatului de aprobare, întocmiți și aferent proiectului cu privire la includerea teritoriului UAT Comuna Orbeni în parteneriatul LIDER, GAL, Valea Trotușului, pentru implementarea strategiei de dezvoltare locală cu finanțare prin Planul Strategic 2023-2027. Având în vedere calitate de membru în Asociația GAL, Valea Trotușului, Bacău, necesitatea accesării sub măsurii 19.1 sprijin pregătitor pentru elaborarea unui SDR cu finanțare prin Planul Strategic 2023-2027, prin intermediul parteneriatului LIDER, GAL, Valea Trotușului, ținând cont de cele mai sus amintite, se iau în calcul precizările ghidului solicitantului pentru accesarea sub măsurii 19.1 sprijin pregătitor AXA LIDER. Ghidul solicitantului este completat cu prevederile cadrului de reglementare european și național, cu manualele de proceduri elaborate de MEADR și AFIR cu privire la gestionarea și managementul fondurilor europene nerambursabile prin sub măsura 19.1 acordate României în perioada 2014-2020, precum și Regulamentul Uniunii Europene 2220 din 2020 al Parlamentului European și al Consiliului, din data de 23 decembrie 2020, de stabilire anumitor dispoziții tranzitorii privind sprijinul acordat din Fondul European Agricol pentru Dezvoltare Rurală, FEADR, și din Fondul European de Garantare Socială, de Garantare Agricolă, PEGA, în anii 2021 și 2022 și de modificarea regulamentelor aferente. Sprijinul pregătitor constă în sprijinul acordat beneficiarilor eligibili pentru elaborarea strategiei de dezvoltare locală pentru perioada de programare 2023-2027, în conformitate cu documentele suport elaborate de DGDR, AM, PNDR. Sprijinul pregătitor pentru elaborarea strategiei de dezvoltare locală vizează derularea unui proces de consultare și animare realizat la nivel local, cu implicarea în mod activ a actorilor locale, a organizațiilor din teritoriu. În acest fel pot fi analizate nevoile și oportunitățile de dezvoltare prin dezvoltarea unui mecanism de implicare activă a populației în dezvoltarea zonei, proiectarea strategiei de dezvoltare locală plasată sub responsabilitatea comunității prin activități de consultanță, realizarea de studii asupra zonei în pauză și acțiuni legate de consultarea părților interesate în scopul pregătirii strategiei. În conformitate cu ghidul solicitantului, includerea unui UAT în noul parteneriat se realizează prin hotărârea Consiliului Local. Prin emiterea unui HCL, primăria ca instituție nu este obligată să adere la parteneriatul constituit, calitatea acesteia de partener survenind doar prin semnarea acordului de parteneriat. În condiții legislației naționale, consiliile locale hotărăsc cooperarea sau asocierea cu persoane juridice române, cu organizații neguvernamentale și sau cu alți parteneri sociali în vederea finanțării și realizării în comun a unor acțiuni, servicii sau proiecte de interes public. În hotărârea Consiliului Local, anexă 10, la cererea de finanțare, se vor menționa în mod obligatoriu o serie de elemente. 1. Denumirea parteneriatului LIDER, care este susținut prin includerea teritoriului UAT-ului respectiv. 2. Angajamentul de susținere și participare a UAT-ului la acordul de parteneriat LIDER, care va implementa viitoarea strategie de dezvoltare locală 2023-2027, finanțată în cadrul planului strategic, după caz. 3. Menționarea faptului că hotărârea Consiliului Local este valabilă pentru obținerea sprijinului pregătitor pentru selecția și implementarea strategiei de dezvoltare locală 2023-2027. 4. Menționarea faptului că autoritatea publică locală nu aderă la un alt parteneriat și va implementa strategia de dezvoltare locală cu finanțare prin Planul Strategic 2023-2027. Atât galurile autorizate pentru funcționarea în perioada 2014-2020, cât și parteneriatele noi, pot beneficia de sprijin pregătitor în scopul elaborării acestei strategii, care vizează următoarea perioadă de programare. Resursa de finanțare pentru acest tip de sprijin este constituită din fondurile aferente LIDER pentru perioada de tranziție. Față de cele mai sus expuse,
Supunem analizei și aprobării prezentul proiect de hotărâre, firește în vederea emiterii, în vederea adoptării unei hotărâri. Întrebări ați putut. Dacă nu trecem la vot, nu este pentru? Împotrivă? Trecem la următorul punct, numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea înscrierii prin licitație publică a unui în teren plus construcție aparținând domeniului public al comunei Iorbeni, județul Bacău, situat în cinta dispersarului uman de satul Scurta. Strada principală numărul 107, comuna Iorbeni, județul Bacău, Iția Apă, primată vorba. Da, e vorba de o suprafață de 141 metri pătrați, corp parțial din clădirea de la dispensarul uman din satul Scurta, din care suprafața de 14,03 metri pătrați, patru afectate exclusiv activităților medicale, iar diferența de 90,48 metri pătrați în spațiul de destinație comună, auxiliare și necesare de activității. E ultimul spațiu care a mai rămas neîncheriat de la Scurta și mi-am dorit, atâta vreme cât există și cereri și intenții în sensul ăsta, de asta am și venit în fața dumneavoastră să propunem închirierea acestui spațiu în vederea desfășurării tot activități pentru activități medicale. O să dau citire. În materialul pe care bănesc că l-a studiat cu toții, avem și caietul de sarcini, toate datele care fac referire la subiectul ăsta. Și o să dau citire proiectului de hotărâre privind aprobarea închirierii prin licitație publică a imobilului, teren și construcții aparținând domeniului public al comunei Iorbeni, județul Bacău, situat în incinta dispensarului uman din satul Scurta, strada principală numărul 107 din comuna Iorbeni, județul Bacău. Deci, Consiliul Local al Comunei Iorbeni, într-o ședință extraordinară din 28.04.2023, având în vedere referatul de aprobare numărul 2432-24 a 4-2023, raportul de specialitate numărul 2433-24-4-2023 al compartimentului de specialitate din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Iorbeni, județul Bacău, privind aprobarea închirierii prin licitație publică a imobilului, teren și construcții, aparținând pe domeniului public al comunei Iorbeni, județul Bacău, situat în sat Scurta, strada principală numărul 107, raportul de evaluare privind închirierea proprietății imobiliare, teren și construcții situate în satul Scurta cu aceeași adresă, avizele comisiei de specialitate, în temeiul prevederilor articolul 362 alineatul 3, articolul 333 alineatul 1, alineatul 2 și alineatul 5, articolul 334, articolul 312 alineatul 3, articolul 313 și articolul 310 alineatul 1 și alineatul 2, litera A, din ordonanța de urgență numărul 57/2019, prin codul administrativ, în temeiul articolul 129 alineatul 1 alineatul 2 litera C, alineatul 6 litera A, articolul 139 litera alineat 3 litera G și articolul 196 alineatul 1 litera A, din nou gen numărul 57/2019 privind coordonații, hotărăște. Se aprobă închirierea articolul 1, se aprobă închirierea prin licitație publică a imobilului teren plus construcție aparținând domeniului public al comunei Iorbeni, județul Bacău, situat în punct de vedere administrativ în sat Scurta, strada principală numărul 107, comuna Iorbeni, județul Bacău, teren plus construcție înscris în cartea funciară numărul 660/19, după cum urmează. Teren utilizare comună, suprafață totală de 947 metri pătrați, cartea funciară numărul 60/19, număr cadastral 60/19, categoria de folosință, curs construcții într-adevăr împrejmuit. Construcție A1.1 din cartea funciară numărul 60/19, număr cadastral 60/19, suprafața construită la sol 104,51 metri pătrați, corp parțial de clădire, din care suprafața de 14,03 metri pătrați, spațiu afectat exclusiv activităților medicale, iar 90,48 metri pătrați, spații cu destinație comună, auxiliare și necesare de desfășurare activități. Identificat conform CF numărul 60/19 din Iorbeni, care se constituie în anexa numărul, la prezentă, numărul 1 la prezentă hotărâre. Articolul 2. Se aprobă documentația de atribuire, caietul de sarcini, fișa de date a procedurii, contractul cadru conținând datele contractuale le obligatorii, formulare și modele de documente, conform anexei 2 la prezenta hotărâre. Prețul minim de pornire a licitației este de 12 euro pe metru pătrat pe an.
Închirea imobilului, mai sunt menționat, se va face pe o perioadă de 15 ani cu posibilitatea prelungirii prin act adițional, prin hotărârea Consiliului Local al Comunei Orbeni, Județul Bacău. Articolul 5. Se împuternice și primarul Comunei Orbeni să semneze toate documentele care rezultă în urma aplicării procedurii de licitație. Articolul 6. Anexele 1 și 2 fac parte integrantă din prezenta hotărâre. Articolul 7. Primarul Comunei Orbeni, Județul Bacău, împreună cu aparatul de specialitate, vor proceda la aducerea la îndeplinire a prezentei hotărâri, sens în care acesta va stabili prin dispoziție componența Comisiei de Licitații cu respectarea prevederilor legale. Articolul 8. Prezenta hotărârii se comunică instituției prefectului Județului Bacău, primarul Comunei Orbeni, Județul Bacău și membrilor Comisiei desemnate și va fi afișată la sediul Primăriei Comunei Orbeni, Județul Bacău, prin grijă a secretarului Comunei Orbeni, Județul Bacău. Datele referitoare la acest proiect de teorie. Domnul Moraru? Scrie. Spun, domnul. Eu aș solicita propunerea din vorba de servicii medicale. Este foarte bine că sunt intenții de a închiria și zburi în spațiu din dispensarul uman scurt, da? Dar propun și în adăugarea în caiete de sarcini ca o diferențiere către cei care vor licita, cu atenție și către dispensarul sau spațiul care a mai rămas liber din dispensarul uman Orbeni, respectiv cabinetul stomatologic care nu mai are utilitate în ultima vreme. Și dacă este posibil și domnii consilieri sunt de acord ca și cetățenii din satul Orbeni să aibă parte de servicii medicale ca standard de măcar care sunt la satul Scurta, propun adăugarea diferențierii prin caiete de sarcini. Dacă există o hotărâre în sensul ăsta, unde închirierea și la Orbeni. Și vreau să precizez că există intenții să vină și la Orbeni o astfel de societate care să vină în sprijinul oamenilor din servicii medicale de calitate bună. Urmează doar să depună cererea și să urmăm procedura de închiriere. Și acolo să mergem, discuții au fost și pentru cabinetul stomatologic să-și mențină forma și pentru consultații medicale de specialitate, de către medici specialiști, în aceeași incintă. Sperăm să se concretizeze ca intenția celor care doresc să închirieze spațiul, să presteze astfel de servicii, să se concretizeze printr-o solicitare scrisă, urmând ca noi să demarăm procedura de închiriere. La scurt există astfel de intenții. Și vor să se completeze și cu cei de la Orbeni, și pentru spațiul de la Orbeni. Nu? Cărtivarea de la aceeași hotărâre, de care noi am aprobat odată procedura de procedura, intenția de a licita și de a închiria spațiile respective. Și există. Doar ca ei să aibă, practic, în lista de activități pe care o prestează, trebuie să aibă și activitățile stomatologice. Corect. Și să accepte spațiul aici. Corect. Asta era o propunere de adăugare în caietul de sarcini pentru Consiliul Local, nici de cum pentru inițiatorul proiectului. Consiliul Local va hotărâ, dacă sunt de acord, dacă nu. Vorbesc cu o companie care se lucrează la servicii medicale la satul Scurta, nu ar avea nimic de pierdut dacă dorește să extindă și la satul Orbeni, având spațiu modern și utilat, dacă are în activitate medicală și acest și activitate de stomatologie, de ce să nu vină să extindă și la Orbeni? Eu nu văd nimic rău pentru compania respectivă care dorește să închirieze spațiul acesta. Noi acum trebuie să răspundem la o întrebare, apoi răspuns vine doar de la ei. Au în lista serviciilor și activități stomatologice, 1, 2. În spațiul respectiv care a fost conceput din construcții, constructiv și prin dotări, ca spațiu stomatologic, pot să desfășoare și alt tip de activități? Astea sunt cele două întrebări la care noi azi ar trebui să răspundem. Da, domnul Sorda. Eu am propus modificarea caietului de sarcini, în cazul în care un solicitant pentru închiriere, da, îndeplinește și această condiție, are un punctaj mai mare în vederea obținerii licitației. Eu înțeleg că stomatologul rămâne acolo ca punct de lucru, investiția făcută, cabinetul. Putem să-l dezvoltăm mai bun. Ca să înțelegem că la scaunul ăla și investiția nu poate fi aruncat așa de dată. Discuții cu respectiva companie, satul celei care vor mai veni în continuare de activități, să rămâne ca acel cabinet funcțional așa cum este el, să rămână în continuare
Și în paralel desfășoară și activități de altă natură, activități medicale. Acolo în spațiu mai este o anexă mică, n-ar încăperea totuși spre închidere. În afară de cele două spații care erau prevăzute pentru cabinetul stomatologic, altele nu mai sunt destinate unor astfel de activități. Nu trebuie să le avizăm în continuare să le mai... Nu le avizăm, le avizăm de SP. Păi da, de SP, o să le punem cele. Dar ele îndeplinesc condițiile în momentul în care ele sunt așa cum sunt. Discuții au fost. Eventual, după ce o să aprobe, după ce o să treacă astăzi proiectul de hotărâre prin Consiliu, probabil o să fie materializate prin cereri de la, către, de la compania respectivă sau și altele, care vor desfășura astfel de activități genul. Deci intenția există. Eu nu am tot intenția. Dacă mai sunt întrebări, ați spus. Dacă nu, pe celălalt. Nu este pentru? Împotrivă? Deci cu adăugirea? S-a votat? Domnul consilier a formulat un amendament. Rugăminte. Ca să facem o distinție clară, să înțelegem fiecare pas. Precizează succint și punctual conținutul amendamentului tău ca să fim 100% sigur că toată lumea înțeleagă. Da, deci modificarea, adăugirea, pardon, la caietul de sarcini a unei condiții prin care societatea respectivă care dorește să închideze la scurtă poate obține un punctaj mai mare dacă își dorește sau are în activitate medicală și cabinet stomatologic pentru a se extinde și la satul Orbeni, care avem deja un cabinet care stă degeaba și ar trebui și... Deci în cazul în care solicitanții au un obiect de activitate și stomatologie și alte activități și doresc să se extindă și la Orbeni, ar putea obține un punctaj mai mare în vederea câștigării licitației. Doresc că vor fi. Corect, dar nu pot să condiționez. Păi nu am să condiționez. Eu am spus că riști să nu mai vină nici la scurtă. Ar putea câștiga licitația o companie în care are în strategia de dezvoltare și de profit și o extindere către satul Orbeni. Corect. Dacă vrește să extindă doar la scurtă și altul că doar și la Orbeni, poate nu m-am înțeles. Deci, un fel de diferenție între cei care participă la citație. Spațiu, ești de acord să lucrezi în condițiile pe care noi le-am precizat aici. Și mixt. Și stomatologie, și consultații medicale. Da, eu m-am făcut un înțeles, cred, mai vedeți explicați, mai dau. Intenția este... Nu aș mai bun ca și pentru mai multe. Dorești să vină și la urmă. Dar din câte știu, noi am aprobat o concesie, nu concesie. Este decizia. Este a contractul, tot bine. Da, cu medicul stomatolog, da. Prin neuz, o solicitat o suspendare a contractului de 6 luni pentru o suspendare din motive medicale sau după ora 6. Dar de ce momentul ăsta este nefuncțional cabinetul stomatologic? De asta să-i dăm utilitate și mai am avut o discuție cu respectiva companiei care intenționează să ia scurta, să vină și la Orbeni. Și a fost de acord, văzând spațiu, văzând condițiile. Era doar o simplă adăugire în care de sarcini, pe care noi îl hotărâm în care de sarcini. De acord, nicio problemă. Da. Nu e o piedică pentru cel care dorește să ia la scurtă sau cel care, doamne, și nici nu e o îngrădire, la urmă. Păi nu este o îngrădire, este o altă etapă. Intenția lor există, da. Să facă treaba asta. Dar noi nu putem mușca procedura până nu aveam acordul Consiliului. Da. Trecem la următorul. Atenție. Supunem la vot includerea acestui amendament. Doi... Nu mai e atât de să supunem la vot. Supunem la vot. Contrarea ca e de sarcini cu respectiva. Cine este pentru? Da, e împotrivă? Bine reuze, nu poate lucru. Trecem la punctul 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea prezentării de statul bunurilor care îl cofundesc domeniul public al Comunii Orbeni, județul Bacău, către Consiliul Local Orbeni, județul Bacău. Aici, după cum bine știți, este vorba de școala numărul 1 scurtă și grădinița numărul 1 scurtă, prin care solicităm acordul dumneavoastră să actualizăm inventarul domeniului public cu construcțiile existente. O rămas în urmă. Și pentru a actualiza inventarul e nevoie de acordul dumneavoastră, nu cu puternicerea primarului, ca să ocupe de treaba asta. O să dau citire și proiectul de hotărâre.
Nu mai citesc preambulul. Se aprobă modificarea HCL numărul 26 din 29-11-1999, privind aprobarea inventarului bunurilor care au trecătuit domeniul public al Comunei Obrejului Bacău de către Consiliul Local în sensul. La poziția 113, rubrica 1, cod de clasificare 162, rubrica 2, denumirea școala numărul 1, parter, care mide teren aferent 3234 m², rubrica 3, elemente de identificare, localitatea scurtă, 613 m², anexa 14, anexă 14 m², anexă 27 m², anexă 42, rubrica 4, anul dobândirii sau după caz, al dării în folosință, 1970, rubrica 5, valoare de orientare, 32.000, rubrica 6, situația juridică actuală, se modifică, se convenește, va avea următorul cuprins. La poziția 113, rubrica 1, cod de clasificare 162, rubrica 2, denumire școala numărul 1, grup sanitar, magazie de lemne, teren construcții, rubrica 3, elemente de identificare, stat scurtă, strada principală 1991, parter plus etaj, cărămidă, suprafață construită 401 m², suprafață desfășurată 766 m², anexă 27 m², parter, cărămidă, anexa 42 m², parter, cărămidă, teren, curs construcții 3234 m², situație în Tarlaua 43, parcela 1656, rubrica 4, anul dobândirii sau după caz al dării în folosință, școala numărul 1, în 2016, grup sanitar 1972, pentru magazie de lemn 1990, rubrica 5, valoare de inventar, școala numărul 1, 4.094.572 lei, grup sanitar 13.566 lei, magazie de lemn 8.719 lei, teren cu construcții 84.186.56 lei, rubrica 6, situația juridică actuală, carte funciară numărul 60.157, Orben, HCD numărul 26.19.2019, articolul 2, se aprobă modificarea HCD numărul 25 din 30.03.2016, privind modificarea HCD numărul 26 din 29.11.1999, privind aprobarea inventarului bunurilor care au cătuit domeniul public al Comunei Obrejului Bacău de către Consiliul Local al Orben, în sensul 7.1, la poziția 115, rubrica 1, codul de clasificare 162, rubrica 2, denumirea grădinița numărul 1, parter, cărămidă, rubrica 3, elemente de clasificare s-a scurt la strada principală numărul 106, construcție în suprafață de 90 m², rubrica 4, anul dobândirii sau după caz al dării în folosință 1910, se modifică, se completează și va avea următorul cuprins. La poziția 115, rubrica 1, codul de clasificare 162, rubrica 2, denumirea grădinița numărul 1, teren curs construcție, rubrica 3, elemente de identificare, sat scurt, strada principală 204, parter, cărămidă, suprafață construită 429 m², teren curs construcții, suprafață 2912 m², situat în Tarlaua 41, parcela 1569, rubrica 4, anul dobândirii sau după caz al dării în folosință, grădinița numărul 1, anul 2022, rubrica 5, valoare de inventar, grădinița numărul 1, 1.487.460 lei, teren de construcție 100.288.16 lei, rubrica 6, situația juridică actuală, carte funciară numărul 60.912, Orben, hotărâre de Consiliul Local 26 din 29.11.1999, hotărâre de Consiliul Local numărul 25 din 30.03.2017. Articolul 3, bunurile profesor, articolul 1 și altul, se regăsesc în anexa 1 și fac ceva parte integrată în prezenta hotărâre. Articolul 4, prezenta hotărârii, va fi adusă la îndeplinire de primarul Comunei Orben, pentru Bacău. Acordarea de demersuri necesare actualizării datelor referente în conform descripției la articolul 1 și articolul 2 din prezenta hotărârii, în conformitate cu constatările faptice inventate de domeniul public. Parcurgerea de demersuri necesare în vederea actualizării cărților funciare pentru imobile menționate la articolul 1 și 2 pentru proprietar UAT Orben, județul Bacău. Prezenta hotărârii, articolul 5, prezenta hotărârii, va fi transmisă instituției prefectului județul Bacău și primarului Trujilica, secretarul Comunei Orben. Este vorba de actualizarea celor două construcții care nu au fost efectuate și trebuie. Dacă sunt înțeles, domnul Popa. Eu propun ca prin protocolul de cedare către instituțiile școlare o notificare expresă la adresa directorului de unitate școlară care se va angaja că va păstra cu sfințenie baza materială. Efortul a fost a comunității, cofinanțarea la aceste proiecte au fost și din banii publici ai contribuabililor la nivelul Comunei Orben, pentru că ne trezim după aia că peste un an sau două mobilierul e bubuit, jaluzelele rupte, pereții găuriți și trebuie și pleacă, iar răspunderea materialului la noi că să vină primăria să mai deva inventare, fiecare clasă, copiii să fie conștientizați că baza materială se păstrează
În felul ăsta mai chemăm și directorul să ne spună la raportul de activitate câte șuruburi, piulițe sau câte blaturi trebuie schimbate an de an ca să ținem cu banii și investiția noastră pentru a păstra condițiile optime de învățământ în spațiile de școlarizare. Le fac o prezentare. După ce se validează proiectul ăsta de ordine de zi, noi o să venim în fața dumneavoastră cu un alt proiect de hotărâre prin care vom da folosință respectivele imobile. Dar nu puteam face la momentul la care discutăm astăzi, pentru că nu am cărțile funcționale actualizate cu construcțiile și cu tot ceea ce înseamnă împrejmuirea la momentul de față. Iar acolo, în ceea ce înseamnă hotărârea de predare, cu siguranță vor fi menționate anumite lucruri. Iar celelalte lucruri care au fost predate, ca și inventar, mobilier și ce mai acolo, firește că au fost predate prin bază de proces verbal, de protocol sau cum se cheamă. Nu prea să respecte inventarul ăla, că am fost viceprimarul, mai chinui să actualizez inventarul ăla de la școală și să uitau cadrele didactice sau nu mai zic directorul de școală, poate venim să ne marțiam, cum adică să le păstrăm, să le știm, să le numărăm și să le și păstrăm în bune condiții de funcționalitate. Școala e nouă, e păcat. Copiii sunt altfel decât ne știm noi. Îndrăzneai să scrii banca? Aoleu, ce să facea Dumnezeu să ierte domnului Căsar, domnul Dobrin. Cu cui aveai? Păstram baza materială cu sfințenie. Pereții nu stădeai să scrii din picior. Acum, bine, trântim, fugărim profesorii, fugărim cuțitul. Adică la Orbeni trebuie să nu se întâmple lucruri de genul ăsta. Așa sperăm. Mulțumesc. Da, vă rog, răspundul. Da, mulțumesc. Cred că este un pic deplasat să discutăm de campanie electorală în timpul unui proiect de hotărâre care nu are nicio legătură cu una cu alta. Domnul Dan Moral, mă scuzați, dacă asta e campanie electorală... Nu, spus de mine că nu v-am deranjat. Dar nu jigniți. Fiți rațional. Dacă v-am jignit, mergeți să faceți solicitări la egală realitate. În asta sunteți cel mai bun. Să vă exprimați la proiect de hotărâre cel care este în discuție. Este vorba de actualizarea inventarului patrimoniului UAT Orbeni. Și la acest proiect de hotărâre va trebui să mă abțin, pentru că e un pic cam tardiv. Cel puțin referitor la credința numărul 1 Scurta, de la momentul recepției, trebuia introdus în patrimoniu la acel moment, până zic, 2021-2022, nu? De asta am să mă abțin la acest proiect, e un pic cam tardiv. Administrația pare să fie uitat acest obiectiv de mare actuală, credința numărul 9, de trecut în patrimoniu, de actualizare. Sunt obligatoare cu precizare, el este. Ambele construcții sunt cu prețul inventar, ca și valoare, ca și suprafață. Problema e că trebuie actualizat fie cărțile funciare. În inventar există și grădinița numărul 1 cu valoarea care îi se cuvine, și școala numărul 1 cu valoarea care îi trebuie. E vorba doar de actualizare cărți funciare. Dacă îmi permiteți, chiar dacă se mai uită, să chiar dacă nu se uită, și chiar dacă ceva nerezolvat, trebuie să lăsăm în continuare nerezolvat, dacă e tardiv, nu trebuie să îndreptăm lucrurile. Să le punem acolo într-o casă normală. M-a tras la agenții cum a acționat la vot. M-a spus să nu se facă, domnul Terești. Se facă, trebuie făcut. Orice lucru, chiar dacă e făcut târziu, dar e bine făcut, e foarte bun pentru comunitate. Inventarul patrimoniului trebuie reactualizat an de an. Vă aduceți aminte că în 2022 am reactualizat patrimoniul lui UAT Orbeni. Nu. O spun atunci. Nici dacă mai cineva, pentru un fapt. Chiar dacă susține ideea domnului consilier Popa, chiar dacă la momentul, să zicem, cel oportun, nu s-a introdus pe unele de zi, ala nu înseamnă că, un pic întârziată, nu trebuie să reglementăm lucrurile. Când mai introducerea în domeniul public, cu sancțiune de rigoare, adică cu bulină galbenă pentru cei care nu au intervenit la momentul potrivit se cuvine, dar asta nu înseamnă că trebuie să o lăsăm așa. Exact asta a fost și explicația. Deci trebuie problemă. Exact asta a fost și explicația. Trebuie făcut. Trebuie introdus. Deci, normal, eu nu pot abține de urmă și ea trebuie introdus. Că e tardiv, cineva, eu știu, o să primească o bulină galbenă. Sau nu. Pentru că nu s-a încălcat graf de legislația în România. Pentru că toate documentele, cel puțin cele contabile, referitoare la preluarea acelui imobil, din momentul semnării procedurii de recepție, iar intră în inventarul instituției sau al domeniului public, după caz. Nu a spus cine să fie. Nu poate intra.
Ea intră și fără hotărâre consiliului. Nu poate intra fără hotărâre consiliului. În documentele... În documente. În documente, ea figurează. În inventar. În inventar. Păi nu poate fără hotărâre consiliului. În documente, ea există, deci nu pot fi inventar. Există, da. Inventarul patrimoniului. S-a aprobat cu hotărâre prin consiliul local. Ceva lovii să regăsesc și construcțiile în inventar. Numărul de cărți funciare. De fapt, precizarea, dacă e clar. Noi actualizăm niște cărți funciare care se confirmă datele înscrise în inventar. Deci, și în felul ăsta atestă și dreptul de proprietate. Clar. Deci, în anul ea trebuie introdusă. Mai ca și mai târziu, ea trebuie să-i... Corect. Noi actualizăm datele. Eu, în situația în care mergeți și scoatem un extras de carte funciară, nu apar construcțiile noi pe cartea funciară, apar celelalte. Și noi actualizăm treaba asta acum. Fără să afecteze inventarul, fără să afecteze absolut nimic. Iar referitor la propunerea domnului consilier Popa, stau și mă gândesc, dacă cumva solicitarea meu e deja prevăzut într-o fișa unui post, a unui conducător de instituție. Intră în sarcină cu directorul de școală, ca și administrator. Bănuiesc că în fișa respectivă a postului figurează în mod expres păstrarea bunurilor pe care le ia tot într-un proces verbal. Corect. Și în momentul în care, nu? Corect, corect. Dar să nu uitați că... În momentul în care... Este responsabil pentru tot ce se întâmplă acolo, inclusiv pentru grădini, care trebuie să le gestioneze și să le ia. E o funcție. Ți se pun în față un proces verbal de lege, ce anume a evoluat. Și după cum, la plecarea din funcție, ce trebuie să ai un proces verbal de... Dar aici vreau să interesez. Da, un asemenea proces verbal, trebuie să existe și între primar, nu? Pleacă în primar din funcție, corect. Îți las domeniul public cu cele de existente la momentul respectiv, urmând ca următor datoria finească, nu? Să le păstreze, să le dețină și eventual să le și îmbunătățească. Dacă se întâmplă sau nu, aici și nu se spune. Copiam? Și mi-a spus că procesul verbal de predare a patrimoniului? Nu. Nu a spus. Nu. Eu vreau să întăresc creșterea rolului Consiliului Local în urmărirea modului în care baza materială se administrează, se păstrează, pentru că noua finanțare, când toate se vor strica, tot Consiliul Local le va aviza și tot banii din bugetul local. Deci avem și noi dreptul să întrebăm de condiții de păstrare, de igienă, suma de bani vine de la bugetul local, de la rolul. Haideți să vorbim. Întreținerea acestor spații și modelitate. Haideți să depășim momentul ăsta și când o să vină la plătoare, la aia, oricum tot ce se prezentă în bază documente. Și responsabilitatea care de sarcina la administrator, care e directorul școlii. Corect. Așa cum ar trebui să ieși la schimbul dintre primar, nu? Ar trebui să existe o procedură. Da, corect. Corect. Dar ce lasă cu o dată? Nu, nici nu am gândit, n-ai gândit nici după. Din 2024. Din se va vedea, a trebuit să încă precedent. Spui că nu a fost până acum. Haideți să încercăm. Dar la primar. Eu mă ofer să vin în cadrul comisiei din partea Consiliului Local. Că am făcut inventarii la viața mea. Care Consiliul Local? Haideți să trecem la comisiei. Păi, cine crede primarul cu nou primar? Trebuie comisii formată. Din partea Consiliului Local. Și noi punem aici câte o cărămie de la primărie. Să vă mai să nu vă mai fac saptea griji. Da, nu înțeles. Hai să nu mergem pe subiect. Haideți să trecem la primărie. Care este pierdut? Mă abțin eu. Trecem la următorul punct, proiect 7, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pe președintele Consiliului Local Orven, județul Bacău, nu ți-a spus cum mă. Dacă vă prea. E o procedură cu care sunteți obișnuit, nu știu dacă mai este cazul să dau citirii materialelor de ședință, au trecut cele 3 luni. Le-ați dat și începutul ședinței, le mai dă domnul președinte încă o dată. Vreau să mai mult ședința, citirea materialului. Domnul Dan Morav, ați vorbit frumos acum, prindeți experiență, că a spus că n-aveți, înțelegeți să nu merg. Încet, să nu vă ședim de 3 ore aceeași hârtie. Nu am față de dicție. Care e? Domnul Botoi. Trece la vot.
Hai să nu zic pe ce. Să-ți dea din box. Deci, ultimul... Mai ai? Neinteresant. Nu este un proiect, este diverse. Strategia asociației de dezvoltare intercomunitară Bacău privind serviciile de alimentare cu apă de canalizare pentru perioada 2023-2030. Asta nu e un proiect de votare, e un proiect de strategie și o să rămână un secretar să treacă. Bun, este un material care mi-a fost comunicat prin adresa ADIC. Numărul 342 din 0604-2023, adresată tuturor OAT-urilor membri ADIP, având în vedere intenția ADIP de a actualiza strategia de dezvoltare în baza articolului 17, cu 2 litera B din statutul ADIP, care stipulează că asociația va asigura elaborarea și aprobarea strategiei de dezvoltare, vă transmitem anexat proiectul strategiei Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău. Firește că dânsii și corectează la nivel de județ toate propunerile formulate vis-a-vis de această strategie. De asemenea, au menționat faptul că în înțelesul prevederilor articolului 3, litera A din legea 241-2006, privind serviciul de alimentare de apă și cu canalizare, prin strategie se înțelege strategia Asociației de Dezvoltare Intercomunitară privind serviciul de alimentare cu apă și de canalizare, document de politici publice elaborat și aprobat de Asociația de Dezvoltare Intercomunitară în numele unităților administrativ-teritoriale pe care le reprezintă pentru dezvoltarea serviciului de alimentare cu apă și de canalizare din area de operare curentă sau posibilă a operatorului regional căruia Asociația de Dezvoltare Intercomunitară i-a delegat gestiunea serviciului în baza contractului de delegare a gestiunii. Și să vă zic, este un document amplu, complex, corespunzător. Un document care cuprinde atât ceea ce s-a realizat la nivel de județ Bacău până în prezent, pe tot ceea ce înseamnă rețele de apă și canalizare. El are în vedere și perspectiva, acest POIM care se află în derulare. L-am parcurs, nu în totalitate, un document destul de scufos, amplu, multe date tehnice. Obiectivul, într-o etapă, este de a atinge undeva la 2500, 2400, 2500 de kilometri de rețele de apă și de canalizare la nivel de județ Bacău. Pe toate OAT-urile, indiferent că vorbim de comuni, de orașe sau de municipii. Ferește că aceste cifre vor fi concretizate într-un interval de timp. Suntem prinși și noi prin acest POIM, în această dezvoltare. Șansa noastră este să fim prinși într-o primă etapă. Lucrările, cel puțin la nivel de implementare, sunt destul de avansate. Și firește, cred că din tot ceea ce înseamnă acest document, pe noi interesează mai mult partea noastră, ca și comunul Orbeni, când, cum vom ajunge să beneficiem de aceste investiții, însemnând păi atât apă cât și canalizare. Cam asta nu vă spun. Ca să fie așa un pic în completare, dacă sunteți de acord, referitor la ceea ce de fapt interesează OAT Orbeni, ca implementarea acestui proiect să aibă loc cât mai curând. Pot să vă spun că deja procedura de punere oferte este în curs. S-au cerut de la către ofertanți o scurtă prelungire pentru clarificarea unor situații din teren raportate la cele prevăzute în caietul de sarcini. Din ce informația mai nouă de ieri, că termenul de prelungire datează 5 mai, unde este termenul final de depunere oferte și sper să nu se mai prelungească. Înțeleg că sunt societăți care sunt interesate de realizarea acestui obiectiv, urmând firește procedura de deschidere ofertă și așa mai departe. Și estimăm într-un, zic eu, mod pozitiv, luna august, septembrie, să poată fi semnat contractul de finanțare, de execuție, referitor la proiect. Deci au avansat, au derulat. Suntem în contractul numărul 9, am fost lotizat separat ca și execuție de lucrări. Sunt mai multe, din contractul numărul 9 da. S-au lotizat, sunt mai multe loturi. Așa cum am spus, Orbeni este lotul numărul 1, cu o valoare de circa 7 milioane de euro. Lucrări de care comunitatea va beneficia. Sper să nu fie pierdici pe parcurs, contestații, în ceea ce privește analiza ofertelor
Și într-o perioadă relativ scurtă, efectiv, să înceapă lucrările. Adică suntem la un pas distanță, la cât de când a început să se miște proiectul ăsta, sper să-i vină într-o zi ziua în care să apară primele lucrări. Și astea se pare că sunt undeva aproape. Să fac eforturi imense ca lucrurile astea să se întâmple. O întrebare pentru domnul primar, partea inițială a proiectului, canalizarea era prevăzută de stații de epurare la Valea Seacă. Fiind scoși din acest bloc general. Nu, ca să fie mai ușor analiza ofertelor, din câte înțeleg, spre Bacău. Spre Bacău se va duce stația de epurare, da. Stația de epurare. Dar nu afectează cu nimic realizarea lotizărilor. Da, am înțeles. Se va cupla... În felul ăsta, oricărui operator economic interesat să execute lucrarea, îi vine mai ușor să ia un lot decât un grup, care e o imensitate, e valori foarte mari. Numai la Orbeni, să-mi jurișa. Păi acum, pun și o întrebare, poate ați de curare, canalizarea până atunci la Bacău, dacă lotizarea, știți, comună Orbeni, termină numai devreme, plătăciuni mai târziu. Bănuiesc că toate, ele toate sunt descoase la licitație în același timp. Toate loturile, inclusiv Valea Seacă, inclusiv Răpeciuni, Sărata, Faraoane și cine Clerță, cine mai fi contractul ăsta mare, contractul numărul 9. Deci ele se leagă între ele. Sperăm ca finalitatea să fie cea care o dorește toată lumea, să fie să devină funcțional la finalizarea lucrărilor. Eu aș vedea să fac întâi rețeaua de ducere de canalizare către Bacău, că după aia ai sistemul, dar nu poți să-l folosești. Din păcate, nu noi decidem. În tot ce înseamnă implementarea POIM-ului, un rol important l-a avut consultantul, finanțatorul, Jaspers-ul. El l-a dat soluțiile. Noi încercăm să respectăm toate condițiile incluse de Uniunea Europeană, fiind fonduri europene. Întrebare. Păi oameni buni, era bine ca primul rând să fie rețeaua de canalizare care trece prin toate comunele, ca să știe. Lucrarea oricum este de durat, înțeleg că 24 sau 36 de luni. Ne trezim că vom avea ca la... Eu sper ca toate la urmă să fie funcționale. Sistem de canalizare să așteptăm vreo 10 ani până termină de deversare. Trebuie să fim optimiști. Cred că lucrurile își urmează cursul firesc. Și e normal ca toate, în momentul când se va face recepția lucrării, automat și cealaltă trebuie să fie funcțională. Că nu-l poți recepționa. Eu cred că sunt oameni care gândesc la nivel de strategii regionale, nu? Corect. Nu, prima dată, fiind și strategii zdravă, n-am avut la apă. La canal am rămas 20 de ani. Și la canal am rămas de proiecte. Proiectul era un foarte bun, bine. Aici anume. Proiectul de clar. Ah, bine. Și de când așteptăm? În 2004. Din 2004, da. Așteptăm și nu o să mai intăm dominoia. Și nu o să... Iar... A fost multe reguli. N-aș vrea să fiu... Nu impuse, dar puse prin hârtie de către Uniunea Europeană, de către Comisia și care trebuie respectate și adaptate. În schimb, știi ce mi se pare? Am fost mai căpoși și am făcut doar mai potențe cuvântarele de hârtie. De asta, de a trimite direcții de cât mai departe, mi se pare ușor utopică. Adică, mi se părea aproape aiurea să luăm, să îndreptăm conducta către Valea Seacă. Era o cheltuială enormă, nu? La, enormă din punctul nostru de vedere. Ca și o altă. Acum... Se pare că acea stație de epurare trebuie să funcționeze la anumite limite. La și văd în calcul că ceea ce se întâmplă în fiecare oarte, se pare că, dacă mai luăm exemplu cu vecinii din așa, nu prea sunt funcționale stații de epurare. Și ăsta e motivul, se pare, care a dus la astfel de concluzii. Chiar dacă pare... Nu dați seama ce cumpător pompe acolo trebuie să fie, să împingem noi până la Bacău problemele noastre. Sunt tehnologii moderne care rezolvă probleme. Ăsta e un proiect marțian. Eu la noi fac orice, dacă reușim noi să ducem din la Orbeni până la Bacău. Nu mai lăsați să termin. Spuneți. În măsură ce am plecat de la primul proiect de canalizare care l-am făcut, cu stații de proare proprie, cu diversare în proarele noastre de aici. Pe măsură ce condițiile mai noi impuneau de renunțarea la stații proprie și trimiterea lor în stânga mea, tare mi-e teamă că pe măsură ce tot depărtăm stația de proare, condițiile de realizare se depărtează în aceeași măsură. Vă dați seama că despărubiți pe spitație lui Romeu Cristin. Pare și mai greu de realizat, dar să ne-am rezumat. Știu eu, văzute de la un alt nivel și nu de la nivelul nostru, poate fi realizabil, chiar în condițiile în care conducta asta de care vorbim noi e împotriva naturii. Pentru că dacă mă uit pe plan, Orbeni față de Bacău e mai jos cu, știu eu, cu metru, doi. Și atunci, cum dumneavoastră, că gravitațional nu o să poată curge spre Bacău
stația noastră de prăvăță. În Cocoș la Nicolae Bolcescu? Va fi, nu acolo, nu, chiar urmând cursul, nu știu, nu, Sfântul. E împotriva naturii, va cu, deci e toată conducția asta, va fi permanentă presiunii, pentru că cineva trebuie să împingă... Dacă îmi spune că duce la ajut, aproape era promisiunea să scrie ce formează diferența de nivel. O poartă mai joasă, nu scură, sunt până și creatație. Ăștia sunt inginerii care au reușit de pe băncile... Se pare că e geasca, sau ce-a fi... Depinde după aia proiectanții cu greșii și aia nu pățiți nimic. Noi rămânem cu tăpăzitul. Iar să facem noi pe plan local aici, atenție. Era minunat. Să o scoatem până la șosea. Și de la șosea fac un boșcăria. Duc-o unde vrea. În condițiile date, cam asta se va întâmpla. Noi lucrăm în interior, ne facem treaba. Și nu știu de ce ne încălățineam să vedem toate. Doar nu județ Bacău, putem duci neapărat aici. Cu toate vine cu vecinii din Vrancea și urmând calea normală, plecând partea tradițională, Să-i zicem interes în ceea ce privește dezvoltarea comunității. Avem acel proiect de Angel Salini, care așteaptă să se întâmple ceva cu poemul ăsta, că altfel... Sunt o grămadă de bani, sunt 110 miliarde de lei, da? Care... Interesant e să o vedem spre asta la șase. Corect. Acum să decurgă bine procedura asta de depunere oferte, analiză oferte, răspunsul care ar trebui să apară. De la șosea, tot cum eu pot. Care interesați o ia. Hai să trecem la vot. Este pentru. Dar nu avem ce vota, e doar o informare. Noi putem vota o idee pe care mi s-au asumat cu mie. Era doar o informare, da, ca să ne înțelegeți. Mulțumesc pentru participare. Avem niște discuții, am anunțat un... Ce mai? Da, da, da. Când în debutul ședinței s-a anunțat la punctul diversii, de către domnul Morar, Dan Constantin, un aspect, da? Bale. Îmi prospătează memoria cum e adică. M-am înscris la cuvânt la punctul de versii. Cred că să spune că am două chestiuni. De fapt, am completat proiectul ordinii de zi și cu primul aspect privind sancționarea președinților de comisii care trebuia separat de diversii. Dar eu nu am nicio problemă, le adaug la același subpunct de diversii. Deci prima chestiune legată de ședința din 31 martie, în care, la ultimul punct de pe ordinea de zi, privind raportul domnului primar, eu am părăsit sala și discuțiile pe acest subiect au fost înregistrate de aceeași discuții de TV, pe care le-am urmărit de acasă. Jumătate de oră, deci vreau doar să solicit prima dată dreptul la replică, de la cei implicați în discuții. Sunt doar doi consilieri locali, domnul primar și domnul secretar. Restul consilierilor nu au avut mare intervenție și le respecte ce. Dar pentru cei doi domnul consilier și domnul primar și domnul secretar, am vrea să le cer dreptul la replică. Prin urmare, în ultima jumătate de oră, în ședința de 2 ore jumătate, 3 ore, din 31, s-a discutat exclusiv despre persoana mea, despre proiectele pe care eu le-am depus înainte și anterior în ședință din 31, nici vorbă de prezentarea raportului de primar, din proiectul de hotărâre. Este un pic deplasat să fiu vorbit în lipsă, hai că eu sunt consilier local, dar soția mea, afacerea soției mele, n-avea nicio legătură, soția mea nu a făcut nicio cerere la nicio primărie, vorbim din parabă, nu a avut nevoie de niciun sprijin și nu trebuie adus în discuții în fața Consiliului Local, mai ales de către domnul primar, care
din discuțiile contradictorii care le avem în Consiliul Local, pare că duce o luptă personală cu mine, dar ce-ar fi dacă ar fi doar cu mine? Dar o întind din către și către familia mea. Așa cum face, de fapt, în ultimii trei ani. Regretat, ce să zic. Referitor la domnul consilier Nicolae Popa, care i-a luat cuvântul în intervenția aceea de jumătate de oră, privind discuții la persoana mea, domnul consilier. Codul administrativ s-a reactualizat cu foarte multe articole în ultimii trei ani, din 2019 de la adoptare. Iar reactualizarea regulamentului organizației a Consiliului Local este impus de lege, prin ordinul 25 din 2021. Nici de cum de intenția mea, care a fost o cerere scrisă separat de a participa la ședințele Consiliului Local online, mi s-a refuzat dreptul că nu avem aparatură, nu avem postări, ok, am venit fizic, nicio, dar era o cerere separată, nici de cum cu completare de la proiectul de hotărâre privind regulamentul de organizare și funcționare, care e cu foarte multe normă și doar trebuie reactualizat, ca așa spune legea, nu că spun eu. Dar s-a dus într-o direcție discuția spre o respingere, că nu e oportun. Dacă nu este oportun, asta înseamnă că nu trebuie făcut, că așa spune legea. Dacă nu era oportun, nu făcea legea, nu schimba legea, să modificăm regulamentul organizației și funcționare. Deci, domnule consilier, domnul Franco, oportunitatea din legalitate. Deci, statutul comunilor bani nu există. Vă rog să mă lăsați să termin. Ați vorbit jumătate de oară la ședința din 31 și eram în lice. Astăzi sunt prezent. Nu e foarte bine, dar toate cele trei cerințe trebuie îndeplinite simultan. Aici nu vrei să înțelegi. Dacă e oportun, nu înseamnă că e și necesar, că e și legal. Eu respect dreptul la replică, dar respectați-mă și pe al meu. La ședința din 31, nu am fost prezent. Și te-am derulat frumos. Bun, ai atins o chestiune care, din punctul tău de vedere, e foarte important. Păi nu e doar din punctul meu de vedere. Păi asta vreau să vă explic. Nu este din punctul meu de vedere. Ordinul 25 spune că trebuie reactualizat. Dar mie mi se pare că pentru cetățenii care stau și ascultă, nu este oportun. Nu au alte interese, au altă agendă. Dar vă rog să mă lăsați să termin ca să înțeleagă că nu este problemii. Așa s-a întâmplat și la data de la ședința 31. Înțelegi-mă, ne ocupăm prea mult de formă și mai puțin de formă. Da, dar forma vă spun că uitați că și la subiectul numărul 1 care e din cauza formei, am reușit și l-am plătit tarifarea majorată, la Romprest. Că pe formă am câștigat dreptul ăsta, dar nu pe fond. Pe fond, cum spunea și domnul secretar, trebuie plătit, că s-au scumpit motorina, s-au scumpit nu știu ce. Dar pentru o chichiță judecătorească care spune că dacă nu deprimești în 3 luni, nu depui documentația, e tardiv. E, pe formă s-au câștigat. Deci, atât am cerut dreptul la replică. Nu totdeauna. Eu am cerut dreptul la replică, după care puteți cere și dumneavoastră respectuos și frumos, așa cum am făcut și eu. Dacă discutăm în continuu unul peste altul, să face și să continuă exact ceea ce ați făcut pe data de 31. M-ați atacat în continuu în lipsa mea. Nu te mai victimiza, că nu-i chiar așa. Deci asta s-a făcut și s-a văzut. Apartenit și mare. Tu spuneai mai mai că nu acceptă în Consiliu campanie electorală. Mie nu se pare că am dus de discuția asta. Au început-o cu niciun și o vorbă continui tu. Și nu are treabă. Este un drept la replică pe care l-am cerut și dar vă rog să... Dar nu are treabă cum ar cea de acolo. Vreți să ascultați măcar dreptul la replică, dar așa se face, da. Și chiar nici nu vreau să mă cer, nici nu vreau să mă cer. Al doilea subiect pe care vreau să, care a fost aprobat de Consiliul Local, pe care trebuie să-l pun în discuție, este sancționarea președinților comisiilor de specialitate 1, 2, 3 pentru neafișarea publică a convocărilor. Propun diminuarea indemnizațiilor la jumătate. Eu propun să mă ridic tot. La ședințele pe comisii și îngrădirea dreptului de acces al tuturor cetățenilor la ședințele publice de comisii de specialitate. Vă rog să menționați fiecare cuvânt din ce am pronunțat și să supuneți la vot propunerea mea. Care este contul?
jumătatea indemnizației, exact așa cum mi s-a făcut mie când nu am participat la o ședință de comisie și mi s-a luat jumătate din indemnizație. Ei bine, dacă fac dovada președinței de comisie, că ședințele de comisie de specialitate s-au întrunit și s-au efectuat și au avut afișare publică, eu îmi retrag propunerea. Dar să fac dovada că s-a făcut convocarea publică. Adică pe site, la vizier și procedural, așa cum spune Codul Administrativ, nu cum spune Codul Administrativ. Permiteți mie o întrebare, Pica. Domnule consilier Morat, în condiția în care dumneavoastră ați fi apreciat consilieri locali, nu mai ați fi ridicat nici ședință, ei nu mai stau la un punct de vizită. Atunci, aveați tot dreptul să participați la discuțiile care nu ar fi fost în lipsă. Despre faptul că eu aș fi invocat că fiți codul administrativ n-ar fi schimbat sau adaptabil, i-am spus acolo în referire că, de fapt, avem un regulament interior de localizare și funcționare în Consiliul Local. Din ședința de trecut, în 3-1, era la citirea raportului de primar. Dumneavoastră a discutat cu totul altceva. Deci, dumneavoastră, dacă ne respectați, nu vă ridicați și plecați din ședință. Eu, în viața mea, nu m-am ridicat din ședința de Consiliul Local și am lăsat colegii mei vorbind singuri. Numai că lumea nu știe de ce sunteți cel mai veteran. Asta e local. Noi astăzi v-am spus și v-am apreciat că fii v-am spus la federală. Deci în timpul propunerii și votării propunerii mele, domnul președinte al unei comisii de specialitate își botează avizele pe care trebuia să le pronunțe și să le aducă până la ora 8:50 în fața domnului secretar. Este posibil să nu puneți camera pe ceea ce se întâmplă la birou? La masa respectivă? Deci eu am făcut o propunere legală și se întâmplă exact din față de dumneavoastră ceea ce eu recunosc. Din câte cunosc președintele Comisiei de Comunice și domnul Apreutese. La fel să facă dovada, este treaba tuturor cetățenilor comunii orbeni, inclusiv treaba mea, pentru că eu vreau să particip la ședința dumitale, de care dumneavoastră au conduși, nu ea dumitale. Și vreau să particip. Iar eu nu am avut acces la convocarea dumitale, pe care m-ai făcut. Haideți ca să trecem la vot. M-ai făcut. Ai făcut-o, fă-mi dovada că ai făcut-o. Dar de ce să fac eu? Pentru că ești obligat. Ai atribut să fii obligat. Haideți să trecem la vot. Care ești pentru? Pentru ce? Pentru ce? Pentru ce? Pentru propunerea care a fost. Eu înțeleg că unii sau alții știu. Îi putem minerva pe atunci. Putem ieși un pic, așa din. Haideți să rămânem un pic de calm. Parcurgem etapa procedura asta. Domnul președinte, vă rog să rămâneți preț de măcar un minut. Dar nu pentru. Nu ești vitea și dumneavoastră plecați și rămâim aici. Poate am pâine voastră, trebuie să plecăm din sală. Ce-i asta? Îi facem la fel toți, atunci statul ăsta vorbește singur când se uită la televizor. Trebuie să ne respectăm între noi ca să mai respectiți cum. Da, bine, gata, am înțeles. Hai să sintetizăm un pic, da? Un pic de fapt, vă rog, știu la tare, da? S-au formulat două propuneri, v-au fost aduse la conștiință, firește să supunem la vot. Câte una pe rând? Firește. Că nu se poate în urmă, nu? Prima. Dar sintetic prima, te rog. Care este pentru? Nu, ce am făcut și prima. La una am făcut, a doua au fost un drept la replică la ceea ce s-a discutat pe data de 31:30 ori la adresa mea când eu eram lips. Asta am încheiat-o fără drept de vot, nu aveam drept de vot. Mă văd nevoit, având în vedere să intervenim unul peste altul, consilierii locali să știe punctual, domne, să primim la vot ce? Asta, ok. Care e prima? Exact. Am spus. Exact. S-a încercat la președinte. Nu. Să faceți dovada că ați afișat convocări în public. Dacă îmi permite, ce nu mai vreau să intru în discuție? Domnul președinte, de comisie juridică, noi asta cât ați spus 2 ani. Să faci un vot. Ați respectat această procedură, să nu faceți și atunci puteți să da lecții de morală, practică și bune practici.
și celor care poate au făcut la fel ca dumneavoastră. Adică dumneavoastră ați făcut la fel cum spuneți că au făcut ăștia, ăștia de vină, dumneavoastră n-ați fost de vină. Păi, fraților, hotărâți-vă să fim odată corect până la capăt. Cu două jumătăți de măsură, adică dacă eu nu mai sunt președinte acum, eu să nu fiu sancționat, iar cei care sunt acum, dacă au greșit ca și mine, să fie sancționați. Noi suntem oameni serioși aici. Păi dacă ne apucăm să ne fugărim și să ne răzvrătim și să ne pedepsim unii pe alții, în loc să fim constructivi, să gândim pentru comunitate, fraților, începeți să rim cu delupte greco-romane acolo, eu nu particip la așa ceva. Vă mulțumesc! Uite, așa vede toată lumea ceea ce facem noi în cerință. Toată lumea, toată comuna și tot satul. Vede, vede în creșterea noastră. Ceea ce facem noi aici, ce e ceea ce facem să rim în parlament. Exact. Asta e viața. Având în vedere propunerea făcută, eu rămân la ceea ce s-a exprimat sintetic, da? De a face dovada, firește fiecare și-o ia ca temă și o să trebuiască să facă dovada, nu? Altceva. Avem ceva de votat? Sintetic, adică... Păi ce vot? Nimic, nu? Avem ceva de votat, nu? Asta, cu sancțiuni. Trebuie să votați cine de acolo. Ce-i propus să sancționez? Deci dacă nu faceți dovada fășării, eu v-am acordat șansa să vă apărați. Mulțumim. Afișați, vă faceți dovada afișului și nu are nimic cu neastră. Nu o faceți, deci se poate o să-i lucrați, va aplica sancțiunea. Cu mare brânză, ce? Haideți să-i lucrați. Deci nu se poate azi amendare.